Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: președintele american Donald Trump și-a anunțat intenția de a impune tarife la produsele finite din Uniunea Europeană. Ce înseamnă asta pentru Europa după pandemie și războiul din Ucraina, vedem astăzi. Trump spune că el și Putin pot face ceva semnificativ pentru a pune capăt războiului Rusiei în Ucraina. Armata rusă continuă avansul târător pentru a-i face pe plac lui Putin, relatează analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Trump, răspunzând la întrebările reporterilor de la Casa Albă, spune: voi impune tarife Uniunii Europene? Vrei un răspuns sincer sau un răspuns politic? Absolut. Uniunea Europeană ne-a tratat îngrozitor. Nu ne cumpără mașinile, nu ne iau produsele agricole, practic nu iau aproape nimic. Avem un deficit uriaș cu Uniunea Europeană, așa că vom face ceva foarte semnificativ cu Uniunea Europeană. De fapt, noi cumpărăm foarte multe din Statele Unite, inclusiv armament, inclusiv produse ale industriei militare americane, care s-au vândut foarte mult în ultimii 3 ani în Europa. Așa că Trump cam minte. Trump a explicat că introducerea de tarife la produsele din Uniunea Europeană ar trebui să permită Statelor Unite ale Americii să corecteze deficitul comercial. Statele Unite intenționează să impună tarife la importurile din Canada, China și Mexic, începând cu 1 februarie, așa cum a anunțat Donald Trump. Dar hai să vedem noi de ce nu cumpărăm noi, europenii, automobile americane. Să vorbim puțin despre cazanele americane, care consumă foarte, foarte mult și sunt de multe ori depășite tehnologic și calitativ față de produsele germane, de exemplu, sau chiar franceze, care au niște produse cu o calitate mai bună și, bineînțeles, cu niște consumuri mult mai mici, pentru că noi nu suntem, precum Statele Unite ale Americii, o societate care să fie atât de consumeristă, încât să nu ne intereseze dacă o mașină consumă 5, 10 sau chiar 20 de litri la 100 de kilometri. De aia, trompetare, nu cumpărăm noi mașinile voastre, cazanele voastre din Statele Unite ale Americii. Potrivit The Associated Press, președintele Trump a declarat vineri că administrația sa a purtat deja discuții foarte serioase cu Rusia despre războiul său din Ucraina și că el și conducătorul rus Vladimir Putin ar putea face în curând pași semnificativi pentru a pune capăt războiului în curs. Vom vorbi și cred poate facem ceva care va fi semnificativ. Vrem să punem capăt acestui război. Acest război nu ar fi început dacă aș fi fost președinte. Trump nu a spus cine din administrația sa a avut contacte cu rușii, dar a insistat că cele două părți vorbesc deja. Întrebat dacă a vorbit deja direct cu Putin, Trump a răspuns cu reținere: nu vreau să spun asta. Ziua 1074 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 839.040 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1430 de militari, 9 tancuri, 22 de vehicule blindate de luptă și 48 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Experții Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că ocupanții ruși se pregătesc să înconjoare Kupianskul și să traverseze râul Oskil și, de asemenea, își continuă avansul târător pentru a-i face pe plac dictatorului rus Vladimir Putin, care nu are nicio intenție să pună capăt războiului. Analiștii notează că forțele ruse își extind pozițiile la nord de Kupiansk ca parte a unui efort operațional pe termen lung care vizează împingerea forțelor ucrainene de pe malul de est-stânga al râului Oskil. Ocupanții au intensificat recent operațiunile ofensive la nord de Kupiansk, în special lângă Voricnaia, ca parte a unei intensificări mai ample în direcțiile Kupiansk, Borivsk și Limansk,
iar imaginile geolocalizate publicate pe data de 30 și 31 ianuarie indică faptul că forțele ruse au făcut recent avansuri minore la nord de Dvorichnaia, care este la nord de Kupiansk, și pe malul de vest al râului Oskil, la periferia de Zahidne, sud-vest de Dvorichnaia, și la nord de-a lungul malului de vest al râului Oskil. Forțele ruse folosesc de asemenea atacuri mecanizate pentru a-și extinde pozițiile la nord de Kupiansk. Unitățile armate a 6-a combinate de arme ruse, districtul militar Leningrad, joacă un rol principal în eforturile Rusiei de a extinde pozițiile la nord de Kupiansk. Ritmul operațiunilor ofensive rusești în acest sector al frontului a fost, în general, mult mai scăzut decât în alte părți din estul Ucrainei, în cea mai mare parte a anului 2024, iar unitățile ruse din zonă sunt probabil bine odihnite și pregătite pentru începutul unei luni lungi de campanie pentru încercuirea Kupianskului. Armata rusă nu pare să aibă rezerve neutralizate semnificative care ar putea fi direcționate către acest efort, dar comandamentul militar rusesc ar putea fi pregătit să redistribuie unități de avans din alte secțiuni ale frontului pentru a profita de orice avantaje tactice semnificative în zona Kupiansk, iar unități ale armatei întâia de tancuri de gardă rusă din districtul militar Moscova participă de asemenea la încercuirea Kupianskului și încearcă să avanseze la est de așezare și să extindă pătrunderea rusească la sud de Kupiansk, în zona Kruglia-Kiva, probabil pentru a se pregăti pentru o ofensivă la sud de Kupiansk, traversând râul Oskil și punând presiune asupra Borova. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.